Salut, bine la un nou episod din Critical Ops. Știu că m-am făcut de mult, dar am zis hai să-mi facem un episod. Dacă nu aveți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Doamne, ce... Volem tot să fac picioarele, nu, dar nu la merită. Facem o miră. Ok. Da, și vedem infinit și miniorare. Dar în fine, ia să vedem, ne luăm așa și cred că o să las arma aia. Nu arma cu skin. Nu aveți așa arme. Niciodată în viața ta nu aveți o armă ca asta. Pe bună că am lag. Din păcat. 21 de FPS. Hai că mergi. Pe bune. Tu l-ai omorât. Dacă nu pot să nu mă pun și am omorât eu. Am văzut că ce noroc pe mine. Ce noroc pe mine. Ce? A, da, am schimb pe shotgun-el. Hai că vă rup unde. Ce, unde sunteți? Bang. Pe bune? Pe bune. Nu, vreau să vă arăt. Unul cum am găsit un film de mașină și trebuie să bască display-uri. Mai vreau să te bravo. Gata. Ai de tank cu rost de lemn. Și-a făcut bani. Da. Băi, prost. Băi, ești nebun. Lasă-mă. Ce mai putem noi să facem? Da, cred că o să facem și Minecraft. Nu gândeați dacă vrea și prietenul meu. Da, va fi destul de greu. Dacă nu vreau să mă juc eu singur și nu prea-mi place să mă juc singur. Dar... Asta e așa de doar de așa că nu ce știu. Nu. Da, azi vom pune 3 videouri. Videouri pe canal. Pe bune, frate. Cum să ne numește? Da. Deci l-am omorât. Și mă rog, băieți, sunt pești. Pești. Asta am întregat oameni buni. Da. Ce stă? Măcar am un ce unde să mă știu bine. Am omorât pe cineva! Așa. Ce mai joci acolo încă să
că a fost o de muzică. Ca să vedeți. De bune, frate. Da. Așa ce mai putea să zic. Cred că n-a luat zona de jos, dar n-a luat-o. Deci nu vine să ducă, n-a luat zona de jos. E a zona care trebuie noi să o apărăm. Deci... Facă-mi! Na, face ca să întreabă când începe acest joc și ai din server și bagi un mod de pune să-ți alegi ce zonă vrei tu să ai. Ei, și echipa mea a ales zona de jos. Hai fac. Și să-l luat. Dacă o țin până la sfârșitul meciului, ei câștigă. Stai bune, frate. Hai să facem de lung și noi alții. Nu să ne împărți cum faci. Și că ăsta asta e o ală care trece poate când se uită de aici. Ope, frate! Ce hăbăți? Tu! Hai, jură. Aici, deci. Asta e ca o sniper în echipă. Destul de jumătate. Deci, hai cum o fac. Deci, vedeți? Ei n-au putut. Zona de jos. Da, cred că noi vom pune capăt acestui episod. Acesta vine prietenul meu. Și mă duc eu cu el să facem niște Minecraft. Iar apoi fac eu un joc la cel. Deci, când ne auzim data viitoare. Pa, mi-a murit. Pa, pa.